Transportul electric e promovat ca soluția viitorului. Dar este chiar atât de simplu? La suprafață, pare ideal, fără emisii directe, costuri reduse la întreținere și un motor care nu face zgomot, o liniște care promite progres. Dar realitatea e mai nuanțată. Producția bateriilor electrice implică extracția masivă de litiu și cobalt, adesea în condiții controversate. Iar dacă energia vine tot din cărbune sau gaz, zero emisii devine doar o iluzie. Infrastructura de încărcare e încă deficitară, mai ales în afara marilor orașe. Și timpul de încărcare e departe de confortul unui plin clasic. Așadar, transportul electric nu e o destinație. E un drum, iar felul în care îl parcurgem va defini viitorul mobilității. Vrei o schimbare reală? Începe cu întrebările potrivite.